Te-ai întrebat vreodată de ce, la finalul unei zile, te simți epuizat, dar nu neapărat împlinit? De ce ai impresia că ai fost ocupat toată ziua, dar nu ai făcut nimic cu adevărat important? De ce unele persoane par calme, echilibrate, prospere și pline de energie, iar altele sunt permanent stresate, copleșite și nemulțumite? Răspunsul este mai simplu decât crezi. Calitatea vieții tale este determinată direct de două lucruri. Cum îți consumi timpul și în ce îți investești energia, nu banii, nu norocul, nu circumstanțele, ci timpul și energia ta. În filosofia stoică, timpul este cea mai prețioasă resursă. Seneca spunea că nu avem o viață scurtă, ci o irosim. Iar energia noastră, emoțională, mentală și fizică, este moneda cu care plătim fiecare gând, fiecare reacție, fiecare alegere. Astăzi vom vorbi despre un adevăr incomod. Majoritatea oamenilor nu sunt obosiți din cauza muncii, sunt obosiți din cauza gândurilor, din cauza resentimentelor, din cauza discuțiilor inutile, din cauza comparațiilor, din cauza grijilor pentru lucruri pe care nu le pot controla. Dacă rămâi cu mine până la final, vei înțelege cum să îți reorganizezi viața din interior spre exterior, cum să-ți protejezi energia și cum să atragi o viață mai liniștită, mai prosperă și mai abundentă. Imaginează-ți următorul scenariu. Te trezești dimineața. Înainte să te dai jos din pat, iei telefonul, verifici notificările, vezi un mesaj care te deranjează, citești o știre negativă, vezi o postare care te face să te compari. Mintea ta este deja activată în modul stres. Ziua nici măcar nu a început, dar energia ta deja a fost cheltuită. Ajungi la muncă, cineva îți spune ceva pe un ton nepotrivit. Poate nici măcar nu a avut intenție rea, dar tu repeți în minte acea replică de zeci de ori. Îți construiești scenarii, îți imaginezi răspunsuri, retrăiești situația. În acel moment, tu nu mai ești prezent. Tu nu mai trăiești realitatea. Tu trăiești în mintea ta. Stoicii ne învață un principiu fundamental. Nu lucrurile ne afectează, ci interpretarea noastră despre ele. Dacă cineva îți spune ceva, acel lucru durează câteva secunde. Dar dacă tu îl porți în minte toată ziua, tu ești cel care a decis să îi ofere energie. Fiecare gând este o investiție. Întrebarea este, în ce investești? În resentimente sau în recunoștință? În frică sau în curaj? În comparație sau în progres personal? În critică sau în construcție? Viața ta nu este definită de evenimentele externe, este definită de direcția constantă a energiei tale interioare. Unul dintre cele mai mari probleme umane este inconștiența, trăim pe pilot automat. Ne trezim, muncim, reacționăm, ne supărăm, ne îngrijorăm, ne plângem, adormim și repetăm. Nu ne întrebăm unde s-a dus energia mea astăzi, nu ne întrebăm ce gânduri am hrănit, nu ne întrebăm ce emoții am cultivat. Dacă îți consumi energia zilnic în stres, în bârfe, în negativitate, în frică, în comparații, în amintiri dureroase, în scenarii imaginare, cum te aștepți să arate viața ta peste un an? Calitatea vieții tale este suma gândurilor repetate zilnic. Stoicismul nu înseamnă să ignori realitatea. Nu înseamnă să reprimi emoțiile. Înseamnă să alegi conștient unde îți investești atenția. Atenția este direcția energiei și energia creează experiența ta. Gândește-te la familie. De câte ori ești fizic acolo, dar mental ești în altă parte, te gândești la probleme, la muncă, la conflicte, la ce ți-a spus cineva. Copilul îți vorbește, dar tu ești absorbit în gânduri, partenerul îți spune ceva, dar tu ești preocupat de trecut. Timpul trece, iar timpul nu se întoarce niciodată. Stoicii erau obsedați de conștientizarea mortalității, nu pentru a crea frică, ci pentru a crea claritate. Dacă ai ști că viața
este limitată. Ai mai consumat 2 ore gândindu-te la o replică neimportantă? Ai mai petrece seri întregi derulând fără scop? Ai mai purta în tine resentimente ani de zile? Când devii conștient că timpul este limitat, începi să-l protejezi. Și când îți protejezi timpul, îți protejezi viața. La muncă, majoritatea oamenilor sunt epuizați, nu din cauza volumului de lucru, ci din cauza dialogului interior. Nu sunt suficient de bun. Ce vor crede ceilalți? Dacă greșesc? Dacă pierd? Această anxietate constantă consumă mai multă energie decât munca în sine. Un om liniștit poate munci mult și rămâne echilibrat. Un om anxios poate munci puțin și rămâne epuizat. Diferența nu este în exterior, este în gestionarea energiei interioare. Stoicii făceau o distincție clară între ce depinde de noi și ce nu depinde de noi. Nu depinde de tine ce spun ceilalți, nu depinde de tine ce gândesc ceilalți, nu depinde de tine economia, vremea, trecutul. Depinde de tine reacția ta, depinde de tine interpretarea ta, depinde de tine disciplina gândurilor tale. Când investești energie în lucruri care nu depind de tine, trăiești într-o stare permanentă de frustrare. Când investești energie în ceea ce poți controla, caracterul tău, reacțiile tale, munca ta, atitudinea ta, începi să simți putere, iar puterea interioară aduce liniște. Mulți oameni cred că pentru a avea o viață bună trebuie să schimbe circumstanțele, un alt job, o altă relație, o altă casă, mai mulți bani. Dar dacă îți duci cu tine aceeași minte necontrolată, vei recrea același haos în alt decor. Calitatea vieții nu este rezultatul acumulării, ci al selecției. Ce alegi să păstrezi în mintea ta? Ce alegi să ignori? Ce alegi să cultivi? Un om care își disciplinează gândurile începe să observe ceva extraordinar. Stresul scade, corpul se relaxează, deciziile devin mai clare, relațiile devin mai armonioase, pentru că energia lui nu mai este fragmentată. Energia fragmentată creează haos. Energia concentrată creează progres. Hai să vorbim despre negativitate. De câte ori repeți în minte lucruri negative? De câte ori te gândești la ce ar putea merge prost? De câte ori retrăiești momente jenante sau dureroase? Fiecare repetare este o investiție. Creierul tău nu face diferența între real și imaginat. Dacă retrăiești o situație de 10 ori, corpul tău reacționează de 10 ori. Ritmul cardiac crește, cortizolul crește, tensiunea crește și tu spui că ești stresat din cauza vieții? Nu, ești stresat din cauza gândurilor repetate. Stoicii practicau anticiparea negativă nu pentru a trăi în frică, ci pentru a reduce atașamentul și a aprecia prezentul. Dar ei nu ruminau inutil, nu repetau la nesfârșit. Ei analizau, învățau și mergeau mai departe. A merge mai departe este o formă de putere. Dacă vrei o viață fără stres excesiv, trebuie să devii gardianul energiei tale. Întreabă-te zilnic: merită acest gând energia mea? Merită această discuție timpul meu? Merită această supărare liniștea mea? În majoritatea cazurilor, răspunsul este nu. Dar ego-ul nostru vrea să aibă dreptate. Vrea să demonstreze, vrea să reacționeze. Și plătim cu liniștea noastră. Când alegi să nu reacționezi la fiecare provocare, nu ești slab, ești strategic. Energia economisită astăzi devine claritate mâine. Prosperitatea și abundența nu sunt doar concepte financiare, sunt stări interioare. Un om recunoscător atrage oportunități pentru că vede oportunități. Un om calm ia decizii mai bune. Un om disciplinat construiește constant. Când energia ta nu mai este risipită în negativitate, începe să fie investită în construcție, în dezvoltare personală, în relații autentice, în sănătate, în proiecte. Și în timp, rezultatele apar. Abundența este rezultatul energiei direcționate inteligent. Imaginează-ți 2 persoane. Prima își începe ziua cu plângeri, critică,
se compară, se enervează în trafic, bârfește la muncă, se gândește la ce nu are. Seara este obosită și frustrată. A doua își începe ziua cu intenție. Își limitează expunerea la negativitate. Își face munca cu disciplină, ignoră provocările inutile, practică recunoștința. Seara este obosită, dar împlinită. După un an, diferența dintre ele va fi uriașă. Nu pentru că una a avut noroc, ci pentru că una și-a protejat energia. Dacă vrei o viață relaxată, începe prin a elimina inutilul. Nu toate conversațiile merită purtate. Nu toate conflictele merită câștigate. Nu toate opiniile merită ascultate. Stoicii spuneau că tăcerea este adesea mai puternică decât argumentul. Când reduci zgomotul exterior, începi să auzi clar vocea interioară și acea voce îți spune ce este cu adevărat important. Gândește-te la următoarea întrebare profundă. Dacă ai investi aceeași energie pe care o investești în griji, în dezvoltarea ta, unde ai fi peste 5 ani? Dacă ai investi aceeași energie pe care o investești în resentimente, în construirea unui vis, ce ai crea? Viața ta viitoare este construită din energia prezentă. Nu subestima puterea unei zile bine trăite. O zi cu gânduri curate, o zi cu reacții controlate, o zi cu intenție. Repetată de sute de ori, devine un destin. A fi conștient de cum îți consumi timpul înseamnă a trăi deliberat. Când stai cu familia, fii acolo. Când muncești, muncește cu prezență. Când te odihnești, odihnește-te fără vinovăție. Fragmentarea constantă este sursa epuizării moderne. Stoicismul ne readuce la simplitate. Fă bine ceea ce este în fața ta, nu te pierde în trecut. Nu te îngrijora obsesiv pentru viitor. Prezentul este singurul loc unde poți investi energie reală. Calitatea vieții tale nu este determinată de câte probleme ai, ci de câtă energie le oferi. Problemele vor exista mereu, provocările vor apărea mereu, dar tu poți decide cât spațiu ocupă în mintea ta. Un om care își controlează atenția, își controlează viața. Titlu: cum îți consumi timpul și în ce îți investești energia determină calitatea ta de viață. Te-ai întrebat vreodată de ce, la finalul unei zile, te simți epuizat, dar nu neapărat împlinit? De ce ai impresia că ai fost ocupat toată ziua, dar nu ai făcut nimic cu adevărat important? De ce unele persoane par calme, echilibrate, prospere și pline de energie, iar altele sunt permanent stresate, copleșite și nemulțumite? Răspunsul este mai simplu decât crezi. Calitatea vieții tale este determinată direct de două lucruri: cum îți consumi timpul și în ce îți investești energia. Nu banii, nu norocul, nu circumstanțele, ci timpul și energia ta. În filosofia stoică, timpul este cea mai prețioasă resursă. Seneca spunea că nu avem o viață scurtă, ci o irosim, iar energia noastră, emoțională, mentală și fizică, este moneda cu care plătim fiecare gând, fiecare reacție, fiecare alegere. Astăzi vom vorbi despre un adevăr incomod. Majoritatea oamenilor nu sunt obosiți din cauza muncii. Sunt obosiți din cauza gândurilor, din cauza resentimentelor, din cauza discuțiilor inutile, din cauza comparațiilor, din cauza grijilor pentru lucruri pe care nu le pot controla. Dacă rămâi cu mine până la final, vei înțelege cum să îți reorganizezi viața din interior spre exterior, cum să-ți protejezi energia și cum să atragi o viață mai liniștită, mai prosperă și mai abundentă. Imaginează-ți următorul scenariu. Te trezești dimineața. Înainte să te dai jos din pat, iei telefonul. Verifici notificările, vezi un mesaj care te deranjează, citești o știre negativă, vezi o postare care te face să te compari. Mintea ta este deja activată în modul stres. Ziua nici măcar nu a început, dar energia ta deja a fost cheltuită. Ajungi la muncă. Cineva îți spune ceva pe un ton nepotrivit.
Poate nici măcar nu a avut intenție rea, dar tu repeți în minte acea replică de 10 de ori. Îți construiești scenarii, îți imaginezi răspunsuri, retrăiești situația. În acel moment, tu nu mai ești prezent, tu nu mai trăiești realitatea, tu trăiești în mintea ta. Stoicii ne învață un principiu fundamental. Nu lucrurile ne afectează, ci interpretarea noastră despre ele. Dacă cineva îți spune ceva, acel lucru durează câteva secunde, dar dacă tu îl porți în minte toată ziua, tu ești cel care a decis să îi ofere energie. Fiecare gând este o investiție. Întrebarea este, în ce investești? În resentimente sau în recunoștință? În frică sau în curaj? În comparație sau în progres personal? În critică sau în construcție? Viața ta nu este definită de evenimentele externe, este definită de direcția constantă a energiei tale interioare. Unul dintre cele mai mari probleme umane este inconștiența. Trăim pe pilot automat. Ne trezim, muncim, reacționăm, ne supărăm, ne îngrijorăm, ne plângem, adormim și repetăm. Nu ne întrebăm unde s-a dus energia mea astăzi. Nu ne întrebăm ce gânduri am hrănit, nu ne întrebăm ce emoții am cultivat. Dacă îți consumi energia zilnic în stres, în bârfe, în negativitate, în frică, în comparații, în amintiri dureroase, în scenarii imaginare, cum te aștepți să arate viața ta peste un an? Calitatea vieții tale este suma gândurilor repetate zilnic. Stoicismul nu înseamnă să ignori realitatea, nu înseamnă să reprimi emoțiile, înseamnă să alegi conștient unde îți investești atenția. Atenția este direcția energiei și energia creează experiența ta. Gândește-te la familie. De câte ori ești fizic acolo, dar mental ești în altă parte? Te gândești la probleme, la muncă, la conflicte, la ce ți-a spus cineva. Copilul îți vorbește, dar tu ești absorbit în gânduri. Partenerul îți spune ceva, dar tu ești preocupat de trecut. Timpul trece, iar timpul nu se întoarce niciodată. Stoicii erau obsedați de conștientizarea mortalității, nu pentru a crea frică, ci pentru a crea claritate. Dacă ai ști că viața este limitată, ai mai consumat 2 ore gândindu-te la o replică neimportantă? Ai mai petrece serii întregi derulând fără scop? Ai mai purta în tine resentimente ani de zile? Când devii conștient că timpul este limitat, începi să îl protejezi. Și când îți protejezi timpul, îți protejezi viața. La muncă, majoritatea oamenilor sunt epuizați nu din cauza volumului de lucru, ci din cauza dialogului interior. Nu sunt suficient de bun. Ce vor crede ceilalți? Dacă greșesc? Dacă pierd? Această anxietate constantă consumă mai multă energie decât munca în sine. Un om liniștit poate munci mult și rămâne echilibrat, un om anxios poate munci puțin și rămâne epuizat. Diferența nu este în exterior, este în gestionarea energiei interioare. Stoicii făceau o distincție clară între ce depinde de noi și ce nu depinde de noi. Nu depinde de tine ce spun ceilalți. Nu depinde de tine ce gândesc ceilalți. Nu depinde de tine economia, vremea, trecutul. Depinde de tine reacția ta. Depinde de tine interpretarea ta. Depinde de tine disciplina gândurilor tale. Când investești energie în lucruri care nu depind de tine, trăiești într-o stare permanentă de frustrare. Când investești energie în ceea ce poți controla, caracterul tău, reacțiile tale, munca ta, atitudinea ta, începi să simți putere. Iar puterea interioară aduce liniște. Mulți oameni cred că pentru a avea o viață bună, trebuie să schimbe circumstanțele, un alt job, o altă relație, o altă casă, mai mulți bani. Dar dacă îți duci cu tine aceeași minte necontrolată, vei recrea același haos în alt decor. Calitatea vieții nu este rezultatul acumulării, ci al selecției. Ce alegi să păstrezi în mintea ta? Ce alegi să ignori? Ce alegi să cultivi? Un om care își disciplinează gândurile începe să observe ceva extraordinar.
stresul scade, corpul se relaxează, deciziile devin mai clare, relațiile devin mai armonioase, pentru că energia lui nu mai este fragmentată. Energia fragmentată creează haos. Energia concentrată creează progres. Hai să vorbim despre negativitate. De câte ori repeți în minte lucruri negative? De câte ori te gândești la ce ar putea merge prost? De câte ori retrăiești momente jenante sau dureroase? Fiecare repetare este o investiție. Creierul tău nu face diferența între real și imaginat. Dacă retrăiești o situație de 10 ori, corpul tău reacționează de 10 ori. Ritmul cardiac crește, cortizolul crește, tensiunea crește și tu spui că ești stresat din cauza vieții. Nu, ești stresat din cauza gândurilor repetate. Stoicii practicau anticiparea negativă nu pentru a trăi în frică, ci pentru a reduce atașamentul și a aprecia prezentul. Dar ei nu ruminau inutil, nu repetau la nesfârșit. Ei analizau, învățau și mergeau mai departe. A merge mai departe este o formă de putere. Dacă vrei o viață fără stres excesiv, trebuie să devii gardianul energiei tale. Întreabă-te zilnic: merită acest gând energia mea? Merită această discuție timpul meu? Merită această supărare liniștea mea? În majoritatea cazurilor, răspunsul este nu. Dar ego-ul nostru vrea să aibă dreptate, vrea să demonstreze, vrea să reacționeze. Și plătim cu liniștea noastră. Când alegi să nu reacționezi la fiecare provocare, nu ești slab, ești strategic. Energia economisită astăzi devine claritate mâine. Prosperitatea și abundența nu sunt doar concepte financiare, sunt stări interioare. Un om recunoscător atrage oportunități pentru că vede oportunități. Un om calm ia decizii mai bune. Un om disciplinat construiește constant. Când energia ta nu mai este risipită în negativitate, începe să fie investită în construcție, în dezvoltare personală, în relații autentice, în sănătate, în proiecte. Și în timp, rezultatele apar. Abundența este rezultatul energiei direcționate inteligent. Imaginează-ți două persoane. Prima își începe ziua cu plângeri, critică, se compară, se enervează în trafic, bârfește la muncă, se gândește la ce nu are, seara este obosită și frustrată. A doua își începe ziua cu intenție, își limitează expunerea la negativitate, își face munca cu disciplină, ignoră provocările inutile, practică recunoștința, seara este obosită, dar împlinită. După un an, diferența dintre ele va fi uriașă, nu pentru că una a avut noroc, ci pentru că una și-a protejat energia. Dacă vrei o viață relaxată, începe prin a elimina inutilul. Nu toate conversațiile merită purtate, nu toate conflictele merită câștigate, nu toate opiniile merită ascultate. Stoicii spuneau că tăcerea este adesea mai puternică decât argumentul. Când reduci zgomotul exterior, începi să auzi clar vocea interioară și acea voce îți spune ce este cu adevărat important. Gândește-te la următoarea întrebare profundă. Dacă ai investi aceeași energie pe care o investești în griji, în dezvoltarea ta, unde ai fi peste 5 ani? Dacă ai investi aceeași energie pe care o investești în resentimente, în construirea unui vis, ce ai crea? Viața ta viitoare este construită din energia prezentă. Nu subestima puterea unei zile bine trăite. O zi cu gânduri curate, o zi cu reacții controlate, o zi cu intenție, repetată de sute de ori devine un destin. A fi conștient de cum îți consumi timpul înseamnă a trăi deliberat. Când stai cu familia, fii acolo. Când muncești, muncește cu prezență. Când te odihnești, odihnește-te fără vinovăție. Fragmentarea constantă este sursa epuizării moderne. Stoicismul ne readuce la simplitate. Fă bine ceea ce este în fața ta. Nu te pierde în trecut, nu te îngrijora obsesiv pentru viitor. Prezentul este singurul loc unde poți investi energie reală.
Calitatea vieții tale nu este determinată de câte probleme ai, ci de câtă energie le oferi. Problemele vor exista mereu, provocările vor apărea mereu, dar tu poți decide cât spațiu ocupă în mintea ta. Un om care își controlează atenția, își controlează viața. Începe de astăzi cu un exercițiu simplu. Observă-ți gândurile, fără să le judeci. Observă cât timp petreci în negativitate. Observă cât timp petreci în comparații. Observă cât timp petreci în recunoștință. Conștientizarea este primul pas spre transformare. Nu poți schimba ceea ce nu observi. Viața fără stres excesiv nu înseamnă lipsa provocărilor. Înseamnă prezența stăpânirii de sine. Când nu mai reacționezi impulsiv, când nu mai hrănești fiecare gând negativ, când nu mai lași fiecare cuvânt să te rănească, începi să simți libertate. Iar libertatea interioară este cea mai mare formă de prosperitate. Amintește-ți mereu. Timpul tău este limitat. Energia ta este limitată. Dar direcția lor este alegerea ta. Alege să investești în creștere. Alege să investești în pace. Alege să investești în gânduri constructive. Alege să investești în relații autentice. Și vei vedea cum viața ta începe să se transforme. Nu peste noapte, dar constant. Dacă acest mesaj a rezonat cu tine, dacă simți că este momentul să-ți protejezi energia și să îți trăiești viața cu mai multă conștiință și echilibru, atunci abonează-te la acest canal. Aici vorbim despre disciplină mentală, stoicism, claritate, putere interioară și cum să construiești o viață solidă într-o lume haotică. Lasă un comentariu și spune-mi, în ce ai decis să-ți investești energia de astăzi? Pentru că amintește-ți, modul în care îți consumi timpul și în ce îți investești energia determină calitatea vieții tale. Ne vedem în următorul video.